Salutare și bine te-am regăsit pe canal. Acest tutorial este pentru mândrii utilizatori Windows 10 și Windows 11. Vă arăt cum puteți să recuperați fișierele pierdute gratuit și foarte ușor. Dacă vrei să susții canalul, o poți face apăsând butonul de mulțumire de jos, butonul de like. Dacă vrei mai multe tutoriale, abonează-te la canal dacă nu ai făcut-o deja și apasă și clopoțelul, astfel vei fi notificat de fiecare dată când postezi ceva nou. În 2020, Microsoft a lansat Windows File Recovery, o aplicație care rulează în command prompt și cu ajutorul căreia poți recupera fișierele șterse din Windows 10 și mai nou din Windows 11. Această aplicație este foarte greu de utilizat pentru cei neinițiați, iar cei de la AOMEI au luat această aplicație și i-au adăugat o interfață, rezultând WinFR Guy, adică Windows File Recovery cu interfață. Despre acest program vorbim astăzi. Acesta este site-ul WinFR Guy, winfr.org, linkul îl regăsiți în descriere ca de obicei. Acesta este programul oferit de către AOMEI ca alternativă la aplicația gratuită dezvoltată de către Microsoft. Ei au adăugat interfața, au făcut această aplicație să fie mai prietenoasă cu utilizatorul. Aici vedem ce extensii pot fi recuperate. Aici vedem de unde putem recupera fișierele, de pe SSD-uri, de pe hard disk-uri, de pe stick-uri USB sau de pe carduri de memorie din Windows 10 sau 11. Iar aici, foarte interesant, și rămâneți până la sfârșitul tutorialului pentru că veți vedea exact despre ce este vorba. Avem scenarii care se pot aplica. Putem să recuperăm fișiere șterse din greșeală de pe hard disk-uri, SSD-uri sau alte medii de stocare. Putem recupera fișiere de pe discuri formatate, așa scrie aici, și putem de asemenea recupera fișiere de pe discuri afectate, lovite și alte cazuri. În acest tutorial vă voi arăta două cazuri. Voi adăuga două fișiere pe un stick USB, le voi șterge și voi încerca recuperarea fișierelor. Cazul 2, voi adăuga aceleași două fișiere pe același stick USB, dar de data aceasta voi formata stick-ul USB și voi încerca recuperarea fișierelor. Să vedem în care cazuri reușim. Haideți să continuăm. Înainte să continuăm, vreau să vă dau așa un spoiler, să vă dați seama ce va urma. Vă spun un secret referitor la fișierele șterse de pe mediile de stocare și de la voi din calculator. Acele fișiere nu sunt șterse. Păi cum nu sunt șterse? Da, așa este. Sistemul de operare, în momentul în care tu ai șters un fișier, de fapt îl marchează ca și spațiu liber. Acest fișier poate fi recuperat foarte ușor de către aplicațiile, programele de recuperare fișiere. Mai greu este în momentul în care acel mediu de stocare a fost formatat sau a fost scris cu alte date peste cele șterse de tine. Haideți să continuăm să vedem cele două cazuri, să vedem în care dintre cazuri putem recupera fișierele. Am rămas la partea în care vă arăt cum se descarcă. De fapt, vă descurcați și voi, descărcați aplicația, se descarcă ca orice altă aplicație, ca orice alt program. Eu am salvat-o deja pe desktop. Faceți instalarea foarte simplu, next, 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 apoi deschidem aplicația, puteți să o deschideți și ca utilizator normal și ca administrator, nu este niciun fel de diferență, am încercat ambele metode. Acestea sunt cele două fișiere, un executabil Rufus și un document șters, așa l-am și denumit, un document PDF. Acesta este stick-ul despre care vă vorbeam, stick-ul pe care îl vom folosi în acest tutorial. Haideți să-l deschidem să vedeți că este gol. Copiem aceste două fișiere pe stick-ul USB. Haideți să scoatem stick-ul USB din portul USB. OK. Acum îl reintroducem, îl deschidem. Selectăm fișierele și le ștergem. OK. Golim și recycle bin-ul. Oricum fișierele nu s-au dus în recycle bin. Vedem că stick-ul USB este gol. Bun. Haideți să îl selectăm de aici după ce am deschis WinFR Guy aplicația. Am selectat stick-ul nostru de pe care vrem să recuperăm fișierele pierdute.
trebuie să salvăm fișierele recuperate pe altă partiție față de cea scanată. De exemplu, dacă scanați partiția C, fișierele recuperate trebuie să le salvați în D. Așa voi face și eu. Eu scanez partiția C, aceasta este stickul USB, și în partiția D am făcut un folder recuperate, așa l-am denumit, puteți să faceți și voi un nou folder, îl numiți cum vreți, apăs OK, deci am selectat stickul USB, am selectat locația unde să fie salvate fișierele recuperate, acum mergem la setări avansate și selectez Documents, aici printre aceste extensii se află și PDF, eu vreau să recuperez un fișier PDF și exe nu avem aici. Asta înseamnă că trebuie să bifăm aici la Custom Extension File Names și să scriem .exe. Astfel, aplicația va căuta pe mediul nostru de stocare după documente și după fișiere .exe. Bineînțeles, voi puteți să bifați toate opțiunile de aici dacă vreți să recuperați mai multe fișiere de mai multe tipuri. După ce ați făcut aceste alegeri, apăsați OK și alegem Quick Scan. Deci, acesta este primul caz în care am șters fișierele de pe stickul USB și aleg Quick Scan. Haideți să dăm Start Recovery să vedem dacă fișierele vor fi găsite. Într-adevăr, se pare că am recuperat două fișiere. Aici mergem la View Recovered Files și ne duce exact în locația de recuperate Quick Scan, partiția E, și aici vedem fișierele noastre recuperate. Este executabilul Rufus și documentul șters. Bun, acum haideți să mergem să formatăm hard diskul. Voi pune fișierele pe hard disk. Iarăși. OK. Dau click dreapta, aleg format și aici las quick format și dau start. OK. Formatarea stickului USB s-a efectuat cu succes, apăs OK, close. Vedem că stickul este gol. Haideți să mergem iarăși în WinFRGui, alegem iarăși stickul USB, rămâne aceeași locație de recuperate, dar de data aceasta alegem Deep Scan. Haideți să vedem dacă la Quick Scan putem să recuperăm ceva. Se pare că la Quick Scan nu am putut recupera nimic. Mergem la Deep Scan și această variantă este recomandată pentru mediile de stocare care au fost formatate. Se pot recupera fișiere în acest mod. Nu tot timpul, dar se pot recupera. Este un proces care durează foarte, foarte mult, mai ales dacă aveți hard disk-uri externe de 1 tera, de 2 tera, poate să dureze și jumătate de zi. Haideți să începem procesul de recuperare să vedem dacă avem succes sau nu. Da, din păcate se pare că după ce am formatat stickul USB, fișierele nu au mai putut fi recuperate, deci Microsoft mai este puțin de lucru, totuși este o aplicație gratuită. Am putut recupera fișierele șterse de pe un stick USB, dar după ce am formatat stickul USB, chiar dacă am ales Deep Scan, încă am ales de 2 ori, voi vedeți doar un test aici în tutorial. Eu am făcut de fapt 2 teste, nu am reușit în niciun test să recuperez fișierele după ce stickul USB a fost formatat. Las la alegerea voastră dacă vreți să folosiți această aplicație, chiar vă rog să îmi scrieți în comentarii dacă vi se pare ok.
Eu spun că pentru o aplicație gratuită oferită de Microsoft în sistemul de operare Windows 10 și 11, este o aplicație inclusă în sistemul de operare, bineînțeles cea cu interfață WinFR Guide despre care am vorbit astăzi trebuie descărcată, dar este realizată tot pe baza WinFR, Windows File Recovery, oferită gratuit de către Microsoft. Am spus, lăsați-mi în comentarii dacă folosiți aplicația, ați văzut că funcționează foarte bine în momentul în care fișierele au fost șterse de pe stick-ul USB, le-am putut recupera, dar în momentul în care am formatat stick-ul USB a fost mai greu. Eu am efectuat 2 teste, nu am reușit în niciun test cu DeepScan să recuperez fișierele șterse de pe un stick USB formatat. Dacă vrei să înveți cum poți instala Windows 11 pe un stick USB, urmărește acest tutorial și vei putea face acest lucru fără niciun fel de probleme, este foarte simplu. Eu am fost Raul, ai fost pe tutoriale cu Raul, până data viitoare, ca de obicei, te-am salutat.